снова добрый вечер. И снова «Территория свободы». Второй наш гость по медицинской теме. Мы сегодня говорим представитель партии «Сила народа» Михаил Стратулат. Добрый вечер, господин Стратулат. Мы договорились сразу, что, учитывая терминологию, вы можете совершенно свободно говорить на румынском, я буду задавать вопросы на русском, это территория свободы, здесь можно все, кроме нарушения закона. Но закон мы не планируем нарушать с вами. Поэтому давайте начнем с моего традиционного вопроса, независимо от того, какая тематика, вопрос мой звучит так. 2021 год, 21 век. Медицина у нас на уровне 21 века в Республике Молдова. Нет, к сожалению, у нас медицина осталась еще где-то на уровне, не знаю, 15-16 года. Потому что у нас в последнее время какой-то, тем более в район, да, не говорю про Кишинев, потому что тут уже более-менее. Более-менее, да, а в районах у нас, я думаю, что практически стало то, что было при Советском Союзе. То есть это 20 век, и мы так и не перешагнули в 21-й. Мы до сих пор эксплуатируем то, что нам осталось в наследство. Да. Почему так происходит? Это недальновидность государственного управления страной. Это, может быть, чьи-то интересы, наоборот, чем меньше будет государственного, тем больше будет частного. Да, косну это матент. Ну, ультими трезиждянди, когда Республика Молдова шла к аппарату индепенденца, но и потом обсервуем, как туати партидели, которые фосла гувернари, медицина, ну, я рапус ничего дат, как приоритет. Что чест лукру адус, лачек, медицина, ну, и трептат, майле систему спиталическ, трептат, инчепся деградезы. Deci noi nu am făcut niciun fel de reformă, a avut loc o reformă în asistența medicală primară, da, la nivelul medicilor de familie, și care, inclusiv și ea, după acea reformă, careva ajustări nu au fost realizate. Și atunci noi avem ceea ce avem. Deci avem un sistem medical care în Chișinău cât de cât mai progresează, pentru că aici este... În primul rând, sunt mai multe spitale, este concurență, aici este Universitatea de Medicină, da, sunt catedrele și cât de cât există o concurență. În raioane, din păcate, stagnează, iarăși, din punct de vedere politic, pentru că nimeni din politicieni nu a pus accent pe sistem medical. При этом мы смотрели новости, где показывали отремонтированная Аргеевская больница, отремонтированная больница Флорежская, отремонтированная больница там еще в другом районе. Генская или какой там. Это какие-то большие районы, и они могли себе позволить этот ремонт плюс какие-то дополнительные инвестиции? Или это государственная политика началась хотя бы по изменению ситуации с больницами в районах? Ну, я думаю, ну, что так, есть импликария гувернулу и на части репарации, мы ему, кредка, сау фокодим бюджетли локали, да, потому что спитали районали с mare parte se atribuie către Consiliul Raional. Da? Și atunci, în dependență de, iarăși, criterii politice, în unele instituții s-au făcut reparații, în alte instituții nu s-au făcut reparații. Depinde, și la noi există o problemă foarte mare în sistem medical, și anume politizarea acestui sistem. Atunci când la guvernare vine un partid, da? În unele raioane, șefii de raion sunt din același partid, deci banii, inclusiv și în domeniul, în sistemul medical, se concentrează în acele raioane unde acest partid își are reprezentanță. Și inclusiv se face reparații iarăși în spitalele în care cumva partidul de guvernare are legătură cu acel raion. Dar iarăși reparația asta încă e pe departe soluționarea problemei la noi în spitalele raionale. Deci noi putem să reparăm toate spitalele raionale, însă noi rămânem cu câteva probleme. Noi nu avem echipament medical, noi nu avem resurse umane, deci nu avem medici, și nu doar medici, dar și asistenți medicali, deci de tot nivelul resurse umane. Și noi nu avem o strategie de reformare a acestui sistem. Noi la bază, în primul rând, trebuie să punem harta demografică a țării, pentru că toate spitalele au fost construite pe timpul Unii Sovietice. Cu toții cunoaștem că pe timpul Unii Sovietice populația Republicii Moldova era cu mult mai mare decât este la moment. Cred că undeva de două ori mai mult.
Și atunci spitalele cumva au fost formate și nu doar pentru populația Republicii Moldova, dar din cauza că era Uniunea Sovietică și era fluxul ăsta de, sau circulația asta de oameni, era cumva făcut și cu rezervă pentru un caz de ceva să primească și alți cetățeni din spațiul sovietic. Acum noi avem o populație de două ori mai mică, însă spitalele au rămas la fel. Deci același număr de paturi, da? Noi avem o populație care îmbătrânește pentru tineretul pleacă. Și atunci noi, în primul rând, trebuie să reorganizăm acest spital. Una la mână. Noi trebuie să, ca un pilon de bază în reforma sistemului medical, trebuie să fie necesitățile populației. Da? Noi trebuie să vedem câte persoane de vârstă înaintată sunt în acel raion, câte persoane sunt tinere, câte persoane sunt fertile pentru a duce o naștere. Și în dependență de asta, noi trebuie să reorganizăm sistemul nostru medical. Noi, iarăși, trebuie să punem încă un criteriu foarte important. Republica Moldova este o țară săracă și noi nu putem să înzestrăm toate spitalele raionale, să le înzestrăm cu echipament medical modern și bun și de tot felul, da? Cu medici, specialiști de toate domeniile, să facem acest lucru în toate spitalele raionale. Și atunci noi ajungem la concluzia că noi trebuie să regionalizăm sistemul nostru spitalicesc. Существующая сейчас система финансирования за счет взносов обязательного медицинского страхования, да, полис, который мы оплачиваем, она позволяет поддерживать на достаточно высоком уровне государственные медицинские учреждения, чтобы они предоставляли хорошие медицинские услуги. Если мы не носим регионализм, остается проблема. Banii care sunt acum la moment, ei pur și simplu, iarăși, din cauza că nu sunt prioritizați, noi nu punem priorități. Da? Banii ăștia se pierd. Știți cum? Cumva cum ai arunca în aer și se evaporă. Atunci când noi să facem regionalizarea și ca pentru cetățeni să fie mai clar, noi un astfel de sistem regional deja îl avem în Republica Moldova. Eu vorbesc acum de maternitățile din Republica Moldova. Da? Pentru cei care nu cunosc, noi avem maternități de nivelul 1, avem maternități undeva 11 la număr sau poate 12, nu-mi aduc aminte exact acum, 12 din nivelul 2 și centrul mamei și a copilului care este din nivelul 3. Da? Atunci când s-a făcut regionalizarea, mai mult de 10 ani în urmă, iarăși s-a pus pe criteriu care este nivelul populației într-un raion sau în altul, da? Câte nașteri sunt per zi într-un raion sau în altul și în dependență de asta au fost și realizate investițiile. Da? Adică suma asta X de bani a fost împărțit în așa mod încât s-a ajuns pentru toate spitalele și sistemul ăsta lucrează și a adus rezultate foarte bune. Ce înseamnă o maternitate în nivelul 1? Deci o maternitate în care în acea maternitate se naște un copil într-o zi sau un două sau un trei, da? Și atunci acea maternitate este înzestrată, acolo se nasc nașteri fiziologice a femei sănătoase care duc o sarcină sănătoasă, copilul în mod normal trebuie să nască sănătos, da? Și doar pentru echipament pentru a îngriji acest nou născut, care se naște sănătos. În cazul în care apare o complicație, dacă medicul obstetrician ginecolog reușește, femeia este transferată automat la o maternitate de nivel 2, sau dacă medicul de familie știe că această femeie are careva patologie 1, 2, 3, ea nu o să nască niciodată la maternitate de nivelul 1, ea o să meargă direct la nivelul 2 sau chiar la nivelul 3. Și în așa mod, maternitățile din nivelul 1 sunt înzestrate doar cu echipament pentru a acorda asistență medicală de urgentă și în perioada asta să așteaptă aviasanul să vină spre acest nou născut sau această femeie, dacă a apărut complicații în timpul sarcinii la femeie, sau prea ea și să ducă fie la nivelul 2, fie la nivelul 3. Deja maternitățile din nivelul 2 sunt dotate mai complex, noi acolo avem și aparate de ventilare pulmonară, da? Și CPAP-uri, deci sunt secții aparte de reanimare, unde este și personal medical, care poate să acorde o asistență medicală mai complicată unui copil nou născut. Deci și avem maternitate nivelul 3, unde se nasc cele mai complicate cazuri și unde se aduc cei mai grav copii din Republică în centrul mamei și a copilului. Deci asta nouă ne-a permis ca să dotăm centrul mamei și a copilului cu echipament medical foarte sofisticat, da? Și vă dați seama că astea sunt cheltuieli destul de mari. Asta ne-a permis ca noi să echipăm maternitățile din nivelul 2 cu echipament medical
la fel pentru a acorda un anumit grad de asistență medicală și maternități nivel 1, care cu un grad redus de asistență medicală. Asta ne-a permis să avem rezultate foarte bune în scăderea morbidității, mortalității și neonatale și a femeilor. Это я понимаю, но там специфика, понятно, там, туда приезжают рожать, туда больше не приезжают лечить ни почки, ни глазные болезни, ничего. Как таком, по такому принципу оборудовать региональные больницы? Тебе эксплик, пытаться. Мы спитали районали, ну, ликиди, да? Но или трансформуем на спитали. Энкарио, сакорди, астенцы, медикалы. Боль кронича и накутизари. Да, есть пациенту X, кобуала кроника, шкари, переводик с акутизиаза, потому что nu păstrează sau nu duce medicația până la capăt. Și atunci această boală poate fi tratată pe loc, sunt specialiști. Dacă bolnavul prezintă o maladie mai complicată sau o intervenție chirurgicală mai complicată, automat acest bolnav o să meargă într-un spital regional. Da? Pentru că pe lângă spitalele raionale noi trebuie să avem două spitale regionale. La Bălți, de exemplu, pentru că așa, geografica pentru sud, pentru nord. Da, și Cahulu, de exemplu, pentru sud. Pentru că și atunci, inclusiv și asistența medicală urgentă, pentru că noi să facem protocoale noi, da? Noi o să știm că cu aceste patologii pacientul merge la spitalul raional, cu astfel patologii mai complicate el merge într-un spital regional și deja cu patologii mai complicate și pentru investigații mai complexe o să meargă în Chișinău într-un spital republican. În așa mod, noi o să permitem, noi o să ducem în primul rând, vedeți că toată medicina e concentrată în Chișinău și pacienții sunt nevoiți din nordul Republicii să vină până în Chișinău ca să facă un complex de investigații mai sofisticate, da? Și să primească un tratament. Deci noi aducem Chișinău mai aproape către, da, prin două spitale regionale. Noi nu putem schide mai multe spitale regionale pentru că nu este posibilitatea. Și plus că țara este mică, noi nu avem nevoie. Eu, de exemplu, am fost în anul 2016 în Japonia, timp de o lună de zile, la un training pe management în sănătate publică. Și o săptămână întreagă am petrecut într-o regiune, se numește Shizuoka, după teritoriu este aproximativ ca Republica Moldova, după populație este două ori mai mare. Și e la fel, acum vorbesc de spitale pediatrice, da? Iau trei spitale pediatrice pe toată regiunea. Spital în capitala Shizuoka și două spitale la est și la vest, așa numitele spitale regionale. Da? Și în dependență de patologie, în dependență de probleme, pacientul fie duce într-un spital regional și spitalul ăsta este dotat suficient ca să-i acorde asistență medicală de calitate pentru patologia dată. Da? Dacă patologia este mai complicată, el merge în spitalul republican. Deci exact așa și pentru adulți faci. Deci noi avem, să avem patologii. Sigur că asta implică o colaborare a tuturor, inclusiv Ministerul Sănătății, Universitatea de Medicină, cu toate catedrele, cu toate specialiștii în care noi să ne așezăm, să delimităm care patologii sunt la nivel raional, care patologii se tratează la nivel regional și care patologii se tratează la nivel republican. Необходимо ли вернуть все-таки отдельно педиатров для того, чтобы они смотрели за детьми? Потому что сейчас педиатр 1-2 в центре семейном, которому записываться нужно иногда за месяц, за полтора. Но дети, мы же не можем угадать, когда он заболеет, чтобы записаться. И потом довольно сложно получить консультацию педиатра для болеющих детей. Или все-таки вот оставить так семейных врачей, которые лечат от новорожденных до пенсионеров, и с более какими-то такими случаями отправлять детей в больницу, чтобы с ними разбирались так. Какая система лучше? Педиатрии, на момент дата, у диспорута тучка с авкут реформа на стенце медикала примара, и медичлор де фамилии, кари мария мажуртати фост трансформаз дин терапиуц ин медич де фамилии, лисапус ши повара аста педиатрии. Eu din practica de zi cu zi pot să vă spun că foarte mulți medici de familie se tem de copii, da? Și cât e mai mic copilul, cu atât mai tare frica ca să nu se complice, da? Apare la ei și atunci cel mai des medici de familie ce fac? Transfer acest copil către spital, da? Sau din start indic un tratament cu antibiotici ca să nu cumva să se complice și apoi să aibă acest medic de familie probleme. Eu chiar și când am fost în Japonia, pentru că japonezii sunt foarte, deci chiar dacă ai făcut acest curs, la sfârșit de curs trebuie să dai un raport ce schimbări, văzând ce se întâmplă în Japonia, ce schimbări ai putea să faci în Republica Moldova. Și eu la un moment dat am propus ca în centrele noastre medicilor de familie, da, să deschidem secții separate pentru mama și copil, în care de copil să aibă grijă pediatru,
да, сайба зили карел примерстве контроля де рутины, да, шизили кэнд де урдженц. Идеал арфис фи, дой педиатри, уну примерстве урдженц или туати каря пар, шалту примерстве контроля де рутины. Ши фаца де фемея гравиды сайба грежи муаша. Кэмва, птимпу несовечи, шакума фуарти, муца регрета факт, кэм посту де муаша фос кос, de la din medicina primară. Eu aș reintroduce postul de moașă în medicina primară și de gravidă să ocupe strict moașa, așa cum se întâmplă în toate țările din lume, în toate țările dezvoltate. Moașa să treacă un curs și ele trec, dar poate un curs mai specializat la catedra ginecologiei, exact să știm parametrii care moașa îi monitorizează în timpul sarcinii, pentru că este o sarcină fără patologie, atunci este suficient moașa să monitorizeze, da? Să măsoare tensiunea, să ia analizele și în momentul în care vede careva dereglări, da, de normă, să fie îndreptat către un medic ginecolog care la fel să fie în cadrul acestei secții pentru mamă și copil. Deci pediatru ar fi bine să se reîntoarcă, da? Pentru că și noi avem o problemă foarte majoră cu pediatrii în raioane, foarte multe mulți părinți, foarte multe mame sună și spun că nu au unde să adreseze. Și dacă se adresează cumva în stalul raional unde există un post de pediatru și iarăși parcursul zilei, noaptea poate să nu fie, sunt spitale raionale în care nu este noaptea un pediatru. Și atunci medicul terapeut este nevoit să aibă grijă de acest copil. Și neștiind particularitățile de vârstă, câteodată fie internează neargumentat, fie transferă acest copil către Chișinău. То есть это еще одно из ваших предложений, что необходимо вернуть все-таки педиатров обратно, и что мы как-то, на самом деле, ну, семейные врачи на Западе, семейный врач у нас, это совершенно разные люди. У нас тот же самый врач в поликлинике, который просто раньше вел только взрослых терапевтов, сейчас ведет всю семью. Вот и все. Семейными врачами они как таковыми и не стали, как это принято на Западе, да, по семейного врача. То есть это ваше предложение, что педиатров нужно возвращать? Педиатра и... не... Педиатры, кому аж сынт в маре партии, сынторг, да? Ну, мак, ярыш, ну, сынторг ин туати поликлиничли. Дишь, ну, авем ин туати поликлиничли, май лес, дак ин Кишинау экзисты, проблема аста паре ин районе. Но в Кишиневе я должна вам признаться, что я не понимаю, с какого расчета берут там одного педиатра, потому что если в этой поликлинике обслуживается 50 тысяч человек, понятно, что минимум 10 из них это дети, и один педиатр на 10 тысяч детей? Pentru că așa este făcut, fiecare поликлиника are un număr de locuri care poate să ofere. Și la moment, cred că în unele policlinici e doar un singur post de pediatru, eu cred că trebuie să mărim, trebuie să revizuim acest lucru. То есть нормативы необходимо пересматривать. Dar mai este încă o chestie foarte importantă. Atunci când noi o să deschidem secția asta pentru mamă și copil, da? Pentru că este suficient tu să instruiești părintele când el trebuie să adreseze într-adevăr la pediatru. Sunt foarte multe adresări. Dacă noi o să luăm practica de psihotare din țările în alt dezvoltate, noi o să observăm că chiar dacă copilul face febră 40 în prima zi și mama o sune la ambulanță, nimeni nu o să vină. Deci în prima și în a doua zi nimeni nu o să vină, ambulanța nu o să vină niciodată să ia acest copil să-l ducă la spital. Pentru că este clar, în 97% cazuri copilul face o infecție virală și mama trebuie doar să cadă febră, să-i dea cât mai multe lichide. Și așa și, pentru că vorbesc cu foarte multe mame, da? Și ele spun, și a doua zi, dacă vreți, poftim, veniți să vă vadă medicul de familie care este la ei. Și de obicei, adresarea chiar și în spital, pentru că sunt spitale unde este unitatea primirii urgenți. Și adresarea în primele 3 zile, medicul, în afară decât să uite în gât, nu o să-i dea nici o analiză la copil, o să trimită mama acasă și o să-i spună clar, dacă și în a patra zi la copil se ridică febra, în altă, atunci a venit și noi o să investigăm copilul ăsta mai în detaliu. Exact același lucru îl fac la clinic. Deci, le spun la părinți, perioada acută într-o viroză, în primele 3 zile, dacă și în a patra zi, pentru că în a patra zi de obicei febra scade, dacă și în a patra zi febra este înaltă, înseamnă că reveniți, dăm analiză de sânge, dăm analiză de urină, eu mai văd odată copilul și vedem ce diagnoză avem. Вы приводите примеры частные, я пытаюсь перевести это на всю страну так, чтобы мы поняли все предложения, с которыми вы идете по изменениям медицинской системы. Страхование, система страхования медицинского, которая существует. Надо ли ее менять? Да. Atunci când există monopol, nu există dezvoltare. Да? Trebuie să dezvolte când există concurență. Bine, concurență sănătoasă.
sistemul nostru de asigurare medicală, la momentul în care se află Republica Moldova fiind o țară săracă, el este necesar, pentru că principiul este cel bogat plătește pentru cel sărac. Da? Pentru că cred că și dumneavoastră, și eu personal, având polița de asigurare, nu ne-am adresat cu polița asta de asigurare, cred că în ultimii, nu știu, eu cred că în ultimii 10 ani nu m-am adresat niciodată. Eu am făcut COVID în februarie și m-am adresat. Doar de că a fost COVID-ul, de asta și v-ați adresat. Cred că dacă nu era COVID-ul, nu avea să vă adresați. Și foarte multe lume nu se adresează, bine, fie mai puțin se îmbolnăvesc, fie merg la o instituție privată, dar noi achităm în fiecare lună această poliță. Este ok pentru că noi achităm pentru alții care nu au posibilitatea, da? Și de polița noastră, ca atare, se folosesc alții care sunt mult mai bolnavi, necesită mai mult investigații. Dar noi trebuie să dăm posibilitatea cetățenilor noștri să aibă acces și la o poliță privată. Da? O poliță privată, asta, în primul rând, ar forma cumva și o concurență între spitale, pentru că acea companie privată ar trebui să meargă la spitale, atât de stat, cât și la privat, la doctor separat, la fiecare doctor separat, să încheie cu ei contract, da? Ca persoana care vrea să cumpere poliță să vadă, da, sunt foarte multe instituții la care poți să te adresezi, da, pe polița asta privată, sunt foarte mulți doctori, inclusiv doctori buni la care poți să te adresezi, poți face foarte multe investigații și tot asta e acoperită de polița asta. Și atunci chiar și doctorii între ei ar concura, și instituțiile de stat ar concura între ei, băi, dar poate veniți la noi și luați că noi tot avem doctori buni. Și atunci când există concurență, atunci este dezvoltare. Deci în medicină tot trebuie să fie concurență. Absolut. Absolut. Deci dacă nu este concurență, e stagnează. Каково ваше предложение для того, чтобы изменить ситуацию с нехваткой специалистов в районах, территориях? В Кишиневе еще не так, а когда поезжаем за Кишинев, мы понимаем, что там нехватка специалистов, хотя вроде бы выпускаем ежегодно, а как не было специалистов в районах, так и нет. Я позволял на экземплу симплу, пи экспериенца мя, а тунчик на мя интернат universitatea, rezidențiatul, da? La un moment dat eu am rămas la catedră să predau și până de mult am predat la catedră. Mai nou, între timp cât lucram la catedră și predam, făceam gărzi de noapte la un spital privat. Da? Deci eu când am mers prima dată în spitalul acela, mie personal nu venea să cred că în Republica Moldova există un astfel de spital cu condiții de muncă extraordinare. Deci asta este un stimul pentru oricare medic tânăr. Atunci când eu, ca medic tânăr, să mă duc într-un spital regional care nu a fost reparat de 10 ani, care nu are echipament medical suficient ca eu să mă ajut pe mine să pun o diagnoză, deci eu cumva îmi pierd dorința de a mai lucra în acest sistem. Da? Deci crearea, în primul rând, locului de muncă care e atractiv pentru doctori ar fi primul pas pe care noi trebuie să-l facem. Și a doilea pas, sigur, că este remunerarea, pentru că atunci când tu mergi la lucru, da, te gândești dacă o să ajungă salariul, să achiți serviciile comunale, să achiți cum o să stau la gazdă, să achiți pentru mâncare la copii și tot așa, atunci vă dați seama că randamentul cu care lucrează acest doctor scade, pentru că el se gândește în altă parte decât la medicină. Deci salariile este a doilea moment care ar convinge foarte, foarte multă lume să meargă în spitale reparate sau spitale bine organizate cu echipament medical și un salariu bun ar stimula doctorii să meargă să lucreze în raion. То есть то, что они хотят просто оставаться в Кишиневе, потому что здесь более комфортная жизнь, это не является показателем просто. Deci nu doar viața confortabilă, cam și în raioane se dezvoltă încet orașele. Problema unde e să lucrez, da? Condițiile de muncă, eu cred că asta e pentru toți, atunci când este curat, când ai echipament care îți ajută. Eu am făcut, de exemplu, practică în câțiva ani în urmă în spitalul raional. S-a adresat un copil cu insuficiențe respiratorii, seara după orele 6, elementar, n-am putut să-i facem o radiografie, pentru că persoana care face radiografie deja nu era de găsit. De gardă nu era nimeni. O analiză generală de sânge desfășurată noi n-am putut să facem, pentru că în spital aparatul care era, făcea doar seria leucocitară, nu desfășurată. Și atunci tu ca doctor stai și te gândești, dar cum să ajut eu acestui copil? Și dacă se întâmplă ceva cu dânsul, responsabilitatea cui?
pentru că la minister nimeni nu se, și cetățenii nimeni nu se întrebe, dar de ce acest medic a ajuns că el nu poate să, da, nu se întrebe de ce nu i-a acordat, pentru că nu are una, două, trei, da, da, medicul e rău pentru că copilul s-a întâmplat ceva, că s-a agravat și asta e problema, asta e problema tinerilor, pentru că ei nu vor să meargă acolo și ei nu sunt protejați, prin astfel ei nu sunt protejați. Și eu, de exemplu, niciodată nu m-aș duce să lucrez acolo unde eu nu o să pot elementar să pun o diagnoză corect la copil. Я не знаю, если я вас удивлю, но в Кишиневе в детской больнице тоже, например, УЗИ делают только с утра и до 16 часов. А если ребенок поступил, допустим, с тупой травмой живота, и мы не знаем, есть там внутреннее кровотечение или нет, ребенок лежит, и мы ждем на утро, пока придет УЗИст и будет делать УЗИ, чтобы сказать, есть там кровотечение или нет. Или по косвенным признакам врач будет определять, есть оно или нет. Это в столице то же самое. Аппарат есть, но только один человек на нем работает, и у него только дневная смена, 5 дней в неделю. И это стационар больницы, куда детей привозят постоянно. Проблеме на спуск в Кишинев есть идеал. В Кишинев есть проблемы. В Кишинев на ней копии се интернязы абузив в спитале. Кто эти спитали? Лакари лукрязы катедра. Дешь, в спитале в Кишинев репрезентации катедры сум пилок. Дар, кред кстится история к спиталу Лазош, к спиталу Виадук, да, к се интернязы мод абузив, копии, индиферент к чему сара адреса. Се интернязы, потому что требуют акоперет пату. Despre ce vorbeam noi? Despre numărul de paturi care este prea mare. Și cât e mare, mai mare numărul de paturi, cu atât mai tare tu trebuie să le acoperi paturile astea, da? Cu pacienți. Și atunci când am o să-ți dăieți, ai mai mulți bani. Și asta este o problemă care încă nu a dispărut. Și e clar că sunt inclusiv și la nivel de Chișinău, sunt foarte multe probleme care trebuie rezolvate, dar totuși aici pacientul are voie să aleagă, este posibilitatea să aleagă. Да, 1, 2, 3, 4 спитали, 1, 2, 3, 4 клинички приватные, и оттуда повтим. В район, сынт районе, которые не смогли клинички приватные. То есть, уника солюция стоит спиталу районал, и оттуда. Значит, ваше предложение, мы обсудили, что касается медицинского, значит, необходимы региональные больницы, необходимо... Реорганизация спитала районали. Угу. Необходимо менять систему, дать возможность выбирать полис государственный или частный. Еще вопрос, необходимо ли возвращаться к превентивной, да, или к диспансеризации, которой у нас сейчас нет. Deci un punct chiar și în programul nostru politic, obligatoriu, am pus depistarea precoce a maladiilor și noi avem maladii care pot fi depistate foarte ușor, dar nedepistarea lor la timp duce la consecințe foarte grave. Eu vorbesc de diabetul zaharat, care în foarte multe cazuri se depistează ocazional, când pacientul se adresează în general cu altă problemă, da? Și se depistează că el e cu diabet zaharat și deja este într-o formă în care nu pot să dai înapoi, da? Și cumva trebuie să menții ca să nu se agraveze. Eu vorbesc de hipertensiune arterială. Da? Lumea află că are hipertensiune atunci când face un infarct ischemic cerebral. Insult. Da? Și atunci recuperarea este, iarăși depinde. Uh-huh. Eu vorbesc de cancer. Și sunt metode destul de simple de a depista. La nivelul medicinii primare, la medicului de familie, pacientul trebuie invitat odată. Bine, asta cu specialiștii se poate discuta, cât de frecvent, după o anumită vârstă, odată în an, poate mai des, poate mai rar, pentru să dea o analiză generală de sânge, să măsoare glucoza în sânge, să măsoare tensiunea arterială. Deci sunt analiz și nu investigații complexe, cum este tomografie sau rezonanță. Prin analiz simple, dar făcute periodic și la timp, noi putem să depistăm. Și noi putem să facem... У нас до сих пор талончики в Кишиневе на анализ выдают, а вы говорите пригласить человека, потому что он должен сдать для профилактики. У нас болеющим выдают талончик, через 3 дня подходит ваш талончик. Ну еще мы сын шалти кисти, мы știm cum să dau, inclusiv pacienții ne vorbesc cum să dau aceste taloane, da? Pentru că dacă să iei talonul și te duci, trebuie să aștepți o săptămână. Dar dacă te duci, plătești în casă, мне не те. Так получается, что эту систему вводят сами менеджеры этих поликлиник просто для того, чтобы заработать? Касы крязка бюджету институции. Да? Сын шаша казур, сын институции, которые аста практика. Сын институции, которые аста практика.
Это для наших телезрителей. Но будем разбираться. Выборы пройдут, они не спишут. Война все не спишет. Мы будем еще разбираться, потому что я сама с этими столкнулась с талончиками, поэтому тема еще до конца не закрыта. Я когда-то в Витуаре Сенчеркат слад с талону, что за душ платит цинкас. Ведец к деревне скуртязы тим. Сейчас санцележец, карий спать. Хорошо, я не встретила медицинского работника, который бы мне сказал, что нам не нужна превентивная медицина, да, что нам не нужна диспансеризация. Все говорят, что нужно. В Министерстве здравоохранения вроде бы тоже работают медики, которые тоже понимают, что нужно. Тогда почему это все было отменено? Министерство санитации, да, как обсервация, особедец по курсу зечи, а челяш фец. Апроксиматив. Ну, мы как смуты дентро дирекции. Ин алта, дело один министру, один секретарь дестат ин министру, один министру директор диспитал, директор диспитал прямо агенции, ше каша печер, настро осведец, экзакто челе швец. И я уфост медич. А тунчка на унчепут, когда тюрнатор из университета медичины, трептат и удивнит функционарь публич. Контактul cu pacientul a fost ultima dată câțiva zeci de ani în urmă. Ați văzut vreodată un funcționar de la Ministerul Sănătății să meargă să facă niște vizite inopinante într-un spital, într-o policlinică? Ia ca să intre și să iei un pacient care stă la rând și să-l întrebi 1, 2, 3, 4. Ați văzut vreodată? Nu. Informația o primește de unde? De la șefii de instituție, că e policlinică, că e spital. Și informația de la noi, tot e bine. Și atunci de unde Ministerul Sănătății să cunoască și alte, pe lângă problemele sistemice, bine? Как тут и bine, когда у нас мы смотрим статистику, и у нас мы в 21 веке никак не можем уменьшить цифры по туберкулезу. Некоторые страны уже забыли, что есть такое заболевание. Республика Молдова – это стабильно, новые заболевшие, открытые формы гуляют по... Как может быть это один из показателей, который говорит о том, что в этом направлении не делается все необходимое? Туберкулеза есть ебала церилор срач. Да? Шихадец не гандем, чини есть ебал набды туберкулеза. Кари петора сучал вулнерабил. Здесь персуани кари, кяр дака ши примеск, кадор тратаменту де туберкулеза есть уну делунга дурат. Тут я интернат, я примет тратаменту на спитал, дар тут требуется урмез за чест тратамент шакаса. Însă această persoană revine în mediul lui habitual, obișnuit și gata. De obicei, pe lângă tuberculoză, foarte multe persoane bolnave de tuberculoză și sunt persoane cu alcoolism. Și atunci ei revin la mediul în care de unde au început și lăsatul a abandonat tratamentul. Sunt persoane care sunt social vulnerabile și revin în mediul și uită că trebuie să primească tratamentul. Și de asta e situația care este. Atâta timp cât Republica Moldova fie săracă, tuberculoza o să fie la noi în țară, o să înflorească. Но у нас еще высокие показатели по сердечно-сосудистым заболеваниям, сахарному диабету. Мы в программе национали депистария честер молодей. Об этом мы сейчас и говорим. Почему наше государство не внедряет эти национальные программы для того, чтобы мы все это могли не допустить развития такого? Pentru că partidele care ajung la guvernare nu au un program de dezvoltare a medicinii în Republica Moldova. Noastră ați auzit vreun partid, ca în toate campaniile astea, să ia și să vorbească. Nu de corupție, dar medicină. Noi trebuie să dezvoltăm medicină. Noi trebuie să dezvoltăm medicină, trebuie să facem 1, 2, 3, 4, 5. Nu, noastră ce auziți? Auziți de corupție. Auziți că mâine vin tankurile rusești, apoi mâine vin avioanele de la NATO. В программах медицина прописана у всех, и у всех прописано красиво. Но при этом все, кто получает власть, в какой-то момент начинают на медицине экономить. Медицина – это сфера услуг или это из области государственной безопасности? Asta e din сфера securității naționale, pentru că trebuie să înțelegem mai degrabă, noi să avem și нетрата. Не тратеза, не вот тогда и отношение государства должно быть не мы должны на этом зарабатывать, а мы должны на это тратить. Да, мы должны пи медицины ж пи эдукации, но и требую с совсем келтуель, что требуется реформа чести системе, пилынга туати ресту. Дардим покати, ну сын тынк.
Сперди интерес. Сажусь в министер, в фронте, между персоной, который... Ну, uitați-vă cât de des în ultima perioadă, în ultimii ani, s-au schimbat ministrii sănătății. Deci fiecare 2 ani și fiecare nou care vine, vine cu alte idei, cu alte... Și uite, sau, nu este o continuitate la ce s-a făcut până acum. Министерство здравоохранения и социальной защиты надо разделять? Eu cred că da. Но требуем спуним акцент на медицину, и отонче, если мы спуним акцент на медицину, требуем совем он министер сепарат, где министеру протекции социали, потому что altfel бене са оптимизат отонче, дар я кретка акума, но и требуем се реформем, что унили министери сели девизем, да, ка астфел инкет, но и спутем конкрет, май ушор се имплементем ача реформа, по которой врем со фач, каши агрикультура ку екология. S-au pus împreună, dar ele pe alocuri, da, ele îți bat cap în cap, da, pentru că agricultura maximal importantă e roada. Dar distruge solul, distruge apa, pentru că și avem, uitați-vă și rezultate, noi avem bazine acvatice care seacă. Eu am rămas șocat pe drum spre Bălți. Хороший пример, я тут как раз хотела уточнить. Состояние экологии Республики Молдова оказывает большое влияние на состояние здоровья граждан, с которым потом приходится бороться этому же государству и лечить своих граждан. Сигурка Даша, так условием аша, макр пи у периода 10 ань, да, шо сунализуем инциденция на дифферитии молодей, да, ос обсервуем, к инциденция крешти, да, шо форте мульти молодей, интересно, начинает сапары, кумулт мы одни время, где кот, а фос 10 ани нурмы, 20 ани нурмы, что аста тет си датуриазы медиулы амбиант, апа пикару обем, аэру пикару респирем, что мы кара пикару мукем. Детский панкреатит уже не исключение? Я аж ну ми панкреатиты реактивы, дар инклюзив си датуриазы лачечи, кум с алиментиазы купилу, дар форти мулт датуриазы, что кум с алиментиазы, кум фос алиментат купилу приму одевяться. Да? Noi trebuie să respectăm, noi trebuie să înțelegem că pâncreasul este acel organ care, în primul rând, pe lângă stomac, el e primul care o să reacționeze la modul în care noi ne alimentăm. За эту предвыборную кампанию сколько раз вас спросили, пожалели вы или зачем вы тогда выдвигались от демократической партии? La fiecare dezbatere electorală mi s-a adus aminte despre campania din 2019. А сколько раз за эту кампанию вас спросили, скольким детям, как педиатр, вы спасли жизнь? Нишодат. Ни меня требует активитать, адземпу, дупа кампании. Потому что я сказал, в момент, в который я сутернат кампания в 2019, я вам анонсат публик, я не май сын в политике, я езд в политике, что мы окупим медицину. Да? И ни меня требует. Так, Томас Ратлад, так что вас окупат для нас трека в 2019, пына в 2021? Сейчас факут. Сейчас реушит. Ще реушит овец. Абсолютно. Și pe nimeni, chiar și în campanie, pe nimeni nu a interesat dacă s-a ocupat domnul Sratulat până în 2019. Asta e și problema, pentru că pe noi ne interesează știri gen, da, ați fost, și cât mai mult lume se aude că el a fost, și regretă, nu regretă, da, deși, da, ați avut legături cu conducerea de vârf a partidului, n-ați avut, sunteți amuia legați cu dânșii sau nu, pentru că toată campania se face asocierea partidul, a mea personală și a partidului Puterea Oamenilor cu Partidul Democrat. Ну, это связывали вас и господина Кадряна, связывали его назначение на должность исполняющего обязанности генерального примара. Но я этот вопрос сейчас задала не зря, потому что я хотела понять, это отражает в том числе и состояние и душевное нашего общества, да? То есть, как бы, мы хотим видеть прежде всего плохое, или мы готовы видеть в людях и хорошее? Lumea la noi, din păcate, pentru că este săracă, este și rea. Chiar mai recent am avut o discuție cu o persoană care mi-a spus, eu mă adresez, dacă ați văzut mesajul meu, este că vreau să devin vocea copiilor în Parlament. Și cineva mi-a reproșat că noastră faceți campanii pe mămici, sarmanile mămici, nu știu mai cum. Că v-ați făcut până în publicitate prin raioane. N-am putat discuția până la cap, pentru că eu vreau să-i spun, Doamne, zic, eu nu mi-am făcut publicitate prin raioane. Eu am fost în raioane, am făcut workshop-uri gratuite, deci absolut și am cheltuit și inclusiv bani personali ca să merg în raion,
с аду начали до здесь, три здесь, чин здесь, димами, шли повести с кести, сын десантатя купил, декрештеря купил, да, аствил инкыт, să știi când să adreseze, cum să adreseze, ce trebuie să urmărească. Eu pot să vă spun certitudine, eu am pacienți, da, care nu se mai adresează. Deci după ce au înțeles că eu am și postări, și la tot felul de televiziuni am mers, chiar a fost o televiziune în care am participat ca moderator, și în fiecare duminică, absolut gratuit, mergeam ca să filmăm, să aducem, să informăm mamele. Da? Pentru că o parte importantă a unui medic este să informeze cetățenii. Da? Despre o maladie, despre altă maladie, despre profilaxie, despre la ce trebuie să atrage atenția și tot așa. Și pot să spun că eu am pacienți care nu se mai adresează, inclusiv și la mine, pentru că mamele știu. Azi e prima zi de febră, stăm acasă, scadem febră, multe lichide, a doua zi, a patra zi, dacă nu, mergem la doctor. Și eu mă bucur că azi am pacienți care au crescut, că e clasa 1, clasa 2, care nu au încercat niciodată antibiotic. Dar au trecut prin viroză și sunt mame care îmi spun, cu primul copil m-am chinuit și de antibiotic n-a ieșit, de-aia că a doilea, după sfaturile dumneavoastră, iactă-l, e mare deamul și nu i-am dat niciodată antibiotic. Deci, asta e o chestie care cumva unii oameni nu observă, da? Eu am lucrat, inclusiv și pentru imaginea mea, consultații online, mii de consultații online, din timpul meu personal, stând acasă, venind la serviciu și eu cândva lucram la catedră, la un spital de stat, la un spital privat, facem gărzi. Deci în trei lucruri odată și veneam acasă, când, dacă era cumva să ajung și acasă, și luam Messenger-ul, Facebook-ul, Viber-ul și răspundeam la toate întrebările care se adresau. Вы тогда сказали, что вы уходите обратно заниматься медициной и не вернетесь в политику. Но вы вернулись в политику, сделали партию. Почему? Да. Deci, cred că pandemia m-a făcut să mă reîntorc în politică și lumea a observat, eu pe timp de pandemie am fost foarte vocal. Foarte mult am studiat studii, am demonstrat că nu este nevoie să stăm o lună acasă dacă am făcut formă ușoară de COVID, că din 11 zi sunt studii, putem să ieșim și nu suntem contagioși. Am vorbit foarte mult despre copii, despre modul în care transmit copiii, că trebuie să deschizi grădinițele. Și cred că punctul final a fost atunci când guvernul a decis pe 1 septembrie să deschidă școlile și în mare parte să fie învățământul online. Și atunci când am fost în fața guvernului și am protestat eu personal, după care am fost la primărie și am discutat această problemă, din păcate n-am avut posibilitatea să duc până la capăt toată chestia asta, pentru că am avut o intervenție chirurgicală și am fost operat. Și atunci când v-am zis că păi nu se poate, deci guvernarea și-a bătut joc de copiii noștri, de sănătatea lor, da? Pentru că dacă cândva în 2015 eu spuneam că copiii sunt internați abuziv la spitalul Lazo și spitalul Viaduc, am la spitalul Viaduc e regulă și eu mă bucur și asta, eu pot spun că este meritul meu. Chestia asta s-a transferat către spitalul de boli infecțioase. Deci am început acolo să interneze copii abuziv, să-i țină, să-i trateze, să le găsească tot fel de pneumonii și tot așa. Și cu închiderea școlilor, deci piața deschisă, grădinițele școlii închise. Și atunci am zis că așa nu se mai poate și tot așteptăm cumva vreo schimbare dintr-o parte sau din alta și ea tot nu vine. Și tot nu am observat în guvernările care au fost o atitudine deosebită față de medicină. Cumva pandemia așa a mai trezit pe unii, dar într-un final au folosit-o tot cu scop politic și cu scop electoral toată pandemia care a avut loc în Republica Moldova. Și atunci am decis să mă reîntorc în politică, am zis că nu mai intru nici într-un partid existent, formăm un partid nou și împreună cu domnul Ruslan am format Partidul Puterea Oamenilor. Вы опросы видели, вы понимаете, какая сейчас ситуация, даже если они там плюс-минус 3% к тому прибавить, это как бы вам не сильно помогает, но все равно. Я не буду говорить никакие цифры до конца выборов, это... Но вы, по крайней мере, попробовали. Хотя вы только зарегистрировали партию, понятно было, что вам не было времени для того, чтобы раскрутиться и попытаться. Означает ли это, что после этих выборов вы сразу начнете готовиться к местным? Мы будем работать, но если лукаем в континуаре, да, но если нам спускать, а кума... Asta o să ne demonstreze, campania asta electorală, în primul rând, o să ne demonstreze nouă, da, ca partid,
ca echipă, cum putem noi să lucrăm și nici cât de tare s-o implicat. Da? Și cât susținători avem noi la moment, fiind un partid tânăr de 2-3 luni și cu o denumire pe care nimeni nu a auzit-o până acum. Și dacă ați observat și în campanie, noi nu suntem agresivi, noi nu atacăm pe nimeni, pentru că iarăși nu ne ocupăm cu populism, da? Să ieșim și să facem tot felul de show-uri. Noi încercăm cumva să mergem de la om la om, personal, eu în fiecare zi merg și împart pliante în diferite sectoare, mai mult bine buiucaniu. Scopul nostru e să ne formăm noi ca echipă, să aducem la cât mai multă lume mesajul nostru, inclusiv prin dezbateri, prin participare la tot felul de... Și sigur că da, încet, încet să ne pregătim pentru campania locală. Сегодня в примарии, ну не в примарии, в муниципальном совете, вы не видели, да, происходившее, как отправляли в отставку господина Керонда? Юан читит, штиря, да, ну, обозу к моду. Ну, я видела, это очень походило на судилище, но обсуждать тогда, если вы это не видели, мы не будем это обсуждать, мы будем заканчивать тогда программу сейчас по предвыборной тематике. Сейчас я вас попрошу обратиться к тем, кто нас смотрит, и кто будет смотреть в записи, потому что я понимаю, что не все смотрят сейчас, кто-то будет смотреть в записи, почему они должны проголосовать за партию «Силу народа», выбрать вас депутатом. Стимас приятели, я сунт Михай Стартулат, сунт медик-педиатр, неонатолог де профессии, ши вице-президентели партиду и Путерия Уаменилор. Партиду Путерия Уаменилор есть он партид тынер креат, ку маре партии ку амен тинер, дар профессионист фикари пе доменю сау де активитати. Oamenii care la un moment dat am format o comunitate și am decis să ne întâlnim, să discutăm problemele existente și să găsim soluții la ele. Însă pandemia cumva ne-a unit și mai tare și ne-a convins că trebuie să mergem în Parlament pentru a soluționa problemele cetățenilor. Ca și dumneavoastră, noi am obosit să vedem cum copiii noștri se internează abuziv în spital, primesc antibiotice, cum copiilor noștri nu li se permite să meargă la grădiniță și la școli. Am obosit să vedem cum semenii noștri rămân fără muncă și rămân fără o speranță pentru viitor, cum părinții noștri îmbătrânesc cu o pensie mică, cum antreprenorii noștri, din care parte fac și eu, au avut de suferit și nu au avut niciun suport din partea guvernului. De aceea am decis să mergem în Parlament și zi de zi să muncim și să soluționăm în fiecare zi câte o problemă a cetățenilor, astfel încât ca în următorii ani să revină la noi, la toți, speranța că în Republica Moldova se poate de trăit bine. Спасибо вам за то, что вы ответили сегодня на мои вопросы. Надеюсь, что мы смогли показать нашим зрителям, что вы предлагаете по изменениям медицинской системы. Мы все столкнулись в последние полтора года с тем, как она выглядит. Кто-то, к сожалению, своими жизнями, в том числе и врачи, ответили за те ошибки, которые были сделаны нашими правителями. Надеюсь, что сейчас, когда будут избирать кого-то нового, будут думать о том, в том числе и о медицине, а не только о танках, сапогах или чем-то таком еще. Я со своей стороны, как всегда, напоминаю и приглашаю вас обязательно 11 июля не оставаться равнодушными и идти на выборы. Если кто-то из сегодняшних гостей моей программы вас убедил, поддержите эту партию. Я никогда не агитирую ни за какую партию, но я всегда агитирую за активную гражданскую позицию. И голосование – это самое правильное, что вы можете сделать, независимо от того, находитесь вы на территории Республики Молдова или за ее пределами. Потому что для тех, кто проживает за пределами Молдовы, тоже будут открыты избирательные участки. Обязательно идите и голосуйте, потому что потом у вас уже не будет быстро возможности исправить ситуацию. А делая свой выбор, прочитайте программы, не поленитесь, не слушайте страшилки, не смотрите, кто какие костюмы носит. Читайте, что пишут эти люди, и смотрите списки, кто эти программы будет реализовывать. Поверьте мне, там не всегда все совпадает. Еще раз благодарю вас, господин Стратулат, за то, что вы ответили сегодня на мои вопросы. С вами я прощаюсь до понедельника. В понедельник мы будем говорить об экономике, и инвестициях, и энергетике. Еще одна очень интересная тема для Республики Молдова. Всего хорошего, берегите себя и своих близких.